baza pe Cotroceni. Am găsit pe aici o foarte mare îmbulzeală, nu știu la ce este îmbulzeală, asta mă duc să văd. Copilărie și agitație. E un animăluț aici. Asta e înghesuială. Și reduceri. Mai avem și pe aici niște standuri și foarte multă agitație. Ia uite-te și tu câte populație în Cotroceni, un cartier care, ghici ce, de obicei este efectiv pustiu. E un colțișor așa. Sushi. Pentru cine vrea sushi. Breakfast. Coffee or tea. Da, avem aici o cafenea și în fața la cafenea aici este agitația asta pentru că aici oricum există cum să spun, sunt familiarizați cu astfel de evenimente și atunci au găsit momentul să mai facă ceva vânzare, ceea ce mi se pare corect. O terasă. Coffee, bike, dacă ești suficient de inspirat să aduci așa ceva într-un loc unde se adună lume, cu siguranță vei avea de câștigat. Coffee, bike. Aici avem și ceva muzică un pic mai selectă. Da, avem audiție muzicală. Foarte suav. Foarte plăcut. Și ca să nu avem reclamații de drepturi de autor, o să trebuiască să vorbesc tot timpul peste fondul ăsta de muzică, să nu se spună că mă folosesc de muzica altuia, așa că o să mă folosesc de poveștile mele. Ne place. Cineva vrea să cânt. Atunci voi continua la același ritm, să văd următoarea piesă dacă... Foarte drăguț. Uite, o grădină deschisă foarte prietenoasă. Dar, într-adevăr, bazarul ăsta de Cotroceni, părerea mea personală este că și atinge scopul. Jucării. La poarta grădinii cu concertul. Bazar de Cotroceni. Ia uite niște secțiuni de geologi. Am impresia că sunt pe strada romancierilor, dar chiar nu mai știu foarte sigur că m-am împărcat pe străzi pe aici. Suc de soc. Iată o atmosferă drăguță. De început de vară, de oameni relaxați și bine dispuși. Muzica asta îmi place. E o muzică selectă, de o zonă selectă. Să fiu foarte sinceră, nu prea e nimic de cumpărat în bazarul ăsta de Cotroceni. Evident că sunt toate vechituri, nu aș folosi haine uzate, să zic, folosite de altcineva. Dar atmosfera în sine e drăguță. Ce s-ar putea cumpăra pe aici? Mai sunt și lucruri noi. Și de astea, mai sunt terase unde poți să ții ceva de aleguri, nu știu, sau miere sau ceva. Dar îmbrăcăminte, încălțăminte, vechituri, nici măcar vinilin, muzică ceva, nu. Însă atmosfera este foarte drăguță, muzica drăguță, oamenii plăcuți. În fine, pentru după amiaza de duminică e o idee ingenioasă. Cel mai mult îmi place că este... aerisit, este un spațiu liber. Uite, pe aici se circulă și auto chiar. Ei. Ia uite o cască. Cine și-ar băga capul în cască altuia? E unul. Dar îmi place că e aerisit, așa că e un spațiu liber. Și unde este învârți, nu te înghiontește nimeni. Taifos, mofturi, dichisuri.
ceșcuțe de toate felurile, miere. Da, asta într-adevăr poate miere merită, dar nu prea pare să fie chiar miere. Ponturi, arte, mofturi, chestii. Aici avem ornamente pe stradă, clădirile din Cotroceni. Aici avem un perete foarte original, într-o curte, un brioș. Suc de mere, limonadă. Uite aici o casă veche, dar foarte originală, rotunjită, așa cum se mai făceau pe vremuri. Aici, la fel, o casă, o vilă frumoasă, am prea să vede bine. Hai pe stil vechi, așa, interbelic. Cu praj, cu verdeață. Bazarul continua. Tot Cotrocenul e plin de chestii de astea. Casa asta este mai nefericită, nu știm ce este cu ea în administrarea cui este, însă se vede că nu a fost renovată. Se prăbușește. Hai să intrăm puțin în curte aici. Avem ocazia să admirăm niște case din curte. Bijuterii, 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 plină lumea de bijuterii. Ce premieră! Cred că putem învăța toată istoria Imperiului Otoman de pe scrumiera asta. Bazar de Cotroceni. Aici, într-adevăr, un colț atractiv. Iată o zonă mai aglomerată, ar trebui să urmeze ceva interesant. E aglomerat în față. Iată casa prăbușită.